La cei 54 de ani, Tudorică Toma consideră că are multe de făcut în cadrul societății Termprod. A lucrat în sistem și își dorește ca lucrurile să meargă de la foarte bine în sus. Lucrez în sistem începând din anul 1990. Am lucrat la uzina termică urbană Vaslui. M-am ocupat de serviciul de dispecerat, am avut responsabilități în ceea ce privește întreaga funcționare a uzinei. După 2002 am lucrat în cadrul societății Termica ca și șef de secție exploatare. Am avut responsabilități în ceea ce privește furnizarea energiei termice și apei calde. După o pauză de 2 ani de zile, timp în care a încercat să se reprofileze, Tudorică Toma s-a reîntors în cadrul societății de la care a plecat. Acum este șeful acesteia și vrea să mențină cât mai mulți abonați la sistemul de termoficare. Societatea, eu găsesc acum formată și structurată destul bine și noi vrem să furnizăm în continuare servicii populației la standarde foarte bune ca să avem în continuare acești abonați. Nu se gândește să dea salariații în șomaj. Deși sezonul de iarnă s-a încheiat, deocamdată aceștia au diverse lucrări de executat și vor fi păstrați în câmpul de muncă.